Slujba biblică, apostolică și profetică. Cu misionarul Ewald Frank. Misionarul Ewald Frank a slujit în peste 40 de ani, în mai mult de 130 de țări. El a devenit cunoscut prin publicarea unor cărți și tratate și prin emisiuni la radio și la televiziune. Adevărata învățătură apostolică este apreciată de către poporul lui Dumnezeu din toată lumea. Beloved friends, dear brothers and sisters, this is Brother Frank. Dragi prieteni, iubiți frați și surori, sunt fratele Frank și vă vorbesc din centrul misionar din Krefeld, Germania. Mulți cunosc deja această slujbă. Noi credem că niciun om de pe acest pământ nu are dreptul să răstălmăcească ceea ce a spus cuvântul lui Dumnezeu. Un verset din Scriptură îl tălmăcește pe altul. Nu înțelepții, nu rabinii, nu pastorii ar trebui să tălmăcească, ci cuvântul lui Dumnezeu să tălmăcește pe sine. Voi trebuie doar să mergeți din Vechiul în Noul Testament, apoi din Noul în Vechiul Testament, din Evanghelii în Cartea Faptele Apostolilor, apoi în epistolele adresate unor biserici și unor persoane individuale. De pildă, dacă doriți să știți ce a avut loc la începutul Noului Testament, trebuie să vedeți ce făgăduințe a dat Dumnezeu în Vechiul Testament. Începând cu Geneza, capitolul 3, versetul 15, continuând cu 2 Samuel, capitolul 7, versetul 14, Psalmul 2, versetul 7, Psalmul 22, Psalmul 89, culminând cu prorocul Isaia, capitolul 7, versetul 14. Iată, fecioara va rămâne însărcinată, va naște un fiu și îi va pune numele Emanuel, Dumnezeu este cu noi. Eu, fratele Frank, nu am nimic împotriva vreunei persoane sau împotriva vreunei religii. Sunt doar supărat deoarece cuvântul lui Dumnezeu a fost răstălmăcit în atâtea feluri. Chiar și astăzi există atâtea religii care trec pe lângă cuvântul lui Dumnezeu, trec pe lângă descoperirea personală a lui Dumnezeu în Hristos. Trec pe lângă Vechiul și Noul Testament. Pe de o parte există miliarde de oameni care trec pe lângă acestea, iar pe de altă parte sunt cei care se referă la Vechiul și la Noul Testament din când în când și totuși au propria lor religie, propriile explicații și răstălmăciri, inventându-și propriile învățături. Eu am o dragoste deosebită pentru lumea arabă. Nu știu de ce. Eu am predicat în aproape toate țările arabe. Nu veți găsi nicăieri pe pământ oameni mai drăguți ca cei din Egipt, din Iordania, Liban sau Siria. Putem continua cu enumerarea țărilor, cu Sudanul, Etiopia. Puteți merge în toate aceste țări. Eu le-am vizitat și am predicat mulțimilor, dar când am predicat în dragostea lui Dumnezeu. Eu nu am criticat o persoană pe care 1 miliard de oameni o numesc proroc. Dar îmi pare rău că acest proroc în care ei cred nu a avut descoperirea lui Dumnezeu.
Îmi pare rău pentru că el a fost indus în eroare și la fel sunt duși în eroare și cei care îl urmează. Odată am predicat unei mari mulțimi, printre care erau și mulți musulmani, la o întâlnire în aer liber în Pakistan, la Islamabad. La un moment dat am făcut o afirmație pe care atunci am făcut-o pentru prima dată, dar apoi am repetat-o de multe ori, și anume că toți acei care urmează pe fondatorul unei religii vor ajunge în locul în care a ajuns și fondatorul acelei religii. Apoi am enumerat pe toți cei care au înființat o religie, care sunt priviți ca proroci sau prorocițe. Apoi am spus că niciunul dintre ei nu ne-a spus unde se duc, niciunul dintre ei nu a înviat din morți. Dar Hristos ne-a spus unde merge, El fiind singurul care a înviat din morți. Eu am vizitat Ierusalimul de 19 ori deja, iar momentul culminant al vizitelor mele este atunci când ajung la mormântul gol. Hristos a înviat din morți, a biruit moartea și iadul și trăiește în veci. Nu doar El, ci și noi vom trăi în veci. Deci de ce să urmez eu pe un om? Eu nu vreau ca cineva să mă urmeze pe mine. Eu sunt doar un om și ca om aș putea greși. Noi trebuie să-L urmăm pe Iisus Hristos, Domnul și Mântuitorul nostru. Noi trebuie să-i călcăm pe urme conform adevăratelor învățături apostolice și profetice, care sunt de fapt învățăturile lui Iisus Hristos. Eu nu doresc să critic, dar eu am 4 Coranuri acasă în biroul meu. Am citit toate cele 114 jure, cele 6345 de capitole, care conțin puțin peste 80.000 de cuvinte. Dar nu am găsit nicio făgăduință acolo, nicio nădejde nu este acolo, nimic despre iertarea păcatelor, nimic despre împăcarea cu Dumnezeu, nimic despre mântuire, nimic despre biruința asupra morții, nimic despre viața veșnică. Și aceasta mă îngrijorează. La ce bun o religie dacă Dumnezeu nu este în ea? Beloved friends, again, not criticizing, but since Dragi prieteni, eu nu doresc să critic, dar din 26 septembrie anul 2000, de când Ariel Sharon, primul ministru de atunci al Israelului, a vizitat muntele templului și a izbucnit intifada, toată lumea se uită nu doar la Israel, la Ierusalim, ci în mod special lumea arabă se uită la muntele templului, acolo unde se găsesc moschia lui Omar și Domul Stâncii. Dar dacă mergeți în Vechiul Testament, veți vedea că exact acela este locul unde Avram trebuia să-l jertfească pe Isaac. Acela este locul pe care l-a cumpărat David cu prețul a 600 de șecheli de aur. Acela este locul unde Solomon a construit templul. Citiți, vă rog, istoria și comparați-o cu Sfintele Scripturi. Dar începând cu 11 septembrie 2001, când s-au prăbușit turnurile gemene din New York și când a fost atacat Pentagonul, totul s-a schimbat. Aici am o declarație din ziua de luni, 8 octombrie 2001, declarația făcută de domnul Bin Laden. Războiul sfânt a început. Dragii mei, ce înseamnă aceasta?
Este din nou vorba despre religie și religia a fost cauza tuturor sau aproape a tuturor războaielor care au avut loc pe fața pământului. Îngăduiți-mi să vă spun foarte clar, Satan a înșelat omenirea, iar el este cel care de fapt a înființat aceste diverse religii, producând confuzie, el însuși fiind despărțit de Dumnezeu pentru totdeauna. Tot el este cel care a despărțit omenirea de Dumnezeu, aruncând-o în încurcătură. Dar Dumnezeul cerului, adevăratul Dumnezeu al lui Avram, Isaac și Iacov, a devenit Tatăl nostru ceresc prin Iisus Hristos, Domnul nostru. De altfel, când am menționat toate făgăduințele cu privire la nașterea Fiului lui Dumnezeu, Domnul și Mântuitorul nostru, am făcut-o cu scopul de a vă spune că Fiul lui Dumnezeu nu s-a născut în veșnicie, în cer. El nu a fost zămislit și născut de Tatăl în ceruri, așa cum crede Biserica. Conform versetelor din Vechiul Testament, El era Domnul, Iahve al Vechiului Testament, Cel care a devenit Iahșua al Noului Testament. Noi trebuie să înțelegem că în Vechiul Testament El nu era încă Fiu, El era Marele Eu Sunt, Cel ce umbla în grădina Edenului, care l-a creat pe Adam după chipul și asemănarea sa, Cel care l-a vizitat pe Avram, Geneza, capitolul 18, Cel ce i-a vorbit lui Moise în Exod, capitolele 3 la 6, descoperindu-se apoi în forma lui trupească supranaturală, adică în chip de înger, chip care este asemănător cu cel al oamenilor. Apoi Domnul Slavei a trebuit să vină la noi. Pentru aceasta exista o singură cale, ca Duhul Sfânt să o preumbrească pe Maria, ca trupul care urma să se nască să fie sfânt, astfel ca păcatul și Satan să nu aibă niciun drept asupra acelui trup. Trup fără păcat, sânge fără păcat, viață fără de păcat, dar născută în omenire, astfel ca El, Cel fără de păcat, să poată ridica păcatele noastre ca miel al lui Dumnezeu, să plătească prețul, să ne răscumpere, să ne împace și să ne aducă înapoi la poziția noastră inițială de fi și fiice ale lui Dumnezeu. Dragii mei, învățătura conform căreia Dumnezeu există în trei persoane separate încă din veșnicie, care vorbesc una alteia, care se iubesc una pe alta, este complet greșită. Iertați-mă că fac această afirmație. Aș fi vrut să folosesc un cuvânt mai dur, ca să trezesc oamenii, să-i fac să înțeleagă că ne naștem cu toții în răstărmăciri ale Scripturii. Dumnezeu a fost explicat. Cine îl poate explica pe Dumnezeu? Există vreun om în toate mințile care ar încerca să-L înțeleagă pe Dumnezeu? Poate cineva să dea socoteală pentru cuvintele pe care le spună dacă el ar zice, eu vi-l voi explica pe Dumnezeu? Scriptura spune în Matei 11 și în Luca 10, nimeni nu știe cine este Fiul afară de Tatăl, nici cine este Tatăl afară de Fiul și acela căruia vrea Fiul să îl descopere. Pavel scrie Corintenilor, și dacă Evanghelia noastră este acoperită pentru cei ce sunt pe calea pierzării. Dar nouă, strălucirea slavei lui Dumnezeu ni s-a arătat în chipul lui Iisus Hristos. Noi nu am fi știut niciodată cine este Dumnezeu. Noi nu l-am fi putut cunoaște niciodată pe Dumnezeu ca Tatăl nostru ceresc decât prin Fiul. Dar o spun din nou, Fiul nu a fost zămislit și născut de Dumnezeu în veșnicie. La ce bun?
Nu existau oameni în cer ca să aibă nevoie de răscumpărare. Oamenii erau pe pământ. Păcatul originar a avut loc în grădina Edenului. De aceea Domnul Slavei a trebuit să vină pe pământ, acolo unde a avut loc păcatul originar prin care noi am fost despărțiți de Dumnezeu. Deci cu toții am fost născuți în păcat prin zămislirea în trup de carne. Prin păcatul originar a avut loc prima zămislire. Cain a fost rezultatul acestei zămisliri. El a fost de la Satan, care a intrat în șarpe, cel mai apropiat de rasa umană, care putea vorbi, putea umbla. Desigur, după înfăptuirea păcatului, el a fost blestemat și nu a mai rămas nicio asemănare între el și oameni. Dragii mei, planul lui Dumnezeu este atât de minunat, dar atât de adânc, încât poate fi cunoscut doar prin descoperire divină. Acum, pentru ca voi să înțelegeți de ce trebuie să vorbesc așa cum vorbesc, vă repet că sufăr profund că întreaga omenire este înșelată. Eu sunt un misionar. Am fost în peste 130 de țări. Mă aflu în slujba Domnului de peste 30 de ani în toată lumea. Este o slujbă internațională. Călătoresc în fiecare lună. Petrec cam 2 săptămâni la centrul misionar de acasă și 2 săptămâni din acea lună călătoresc. După atâția ani, modelul a rămas același. Călătoresc până la marginile pământului pentru a împărtăși cu oamenii cuvântul lui Dumnezeu. Pe de altă parte, există atâtea biserici diferite. Acum există 342 de denominațiuni creștine. Prima întrebare care îmi este adresată este: din ce denominațiune faceți parte? Voi înțelegeți la ce mă refer. Oamenii nu mă întreabă: ești tu un om trimis de Dumnezeu? Ai tu cuvântul lui Dumnezeu? Nu, baptiștii ar vrea să fiu baptist, penticostalii ar vrea să fiu penticostal. Iar recent, când am avut o întâlnire cu cei care făceau parte din Biserica Anglicană, cei din înalta societate, un domn care m-a auzit vorbind a ridicat mâna la sfârșitul predicii și mi-a spus: Domnule, ne dăm seama că nu faceți parte din biserica noastră, înalta biserică a Angliei. Eu am răspuns: dar eu sunt trimis de Dumnezeu cu mesajul lui Dumnezeu către poporul lui Dumnezeu. Iar acest înalt prelat mi-a spus: Domnule, eu aș vrea să știți că noi respectăm cele 39 de articole ale bisericii din Anglia. Eu atât am spus: eu respect ce este scris în această carte care poartă pecetea lui Dumnezeu. Nu există niciun catehism sau nicio altă carte pe pământ care să aibă pecetea lui Dumnezeu. Nicio declarație, nicio dogmă, nimic nu are pecetea lui Dumnezeu dacă nu este scris în această carte. De aceea apostolului Ioan i s-a spus: pecetluiește această carte. Această carte are pecetea lui Dumnezeu. Eu am făcut afirmația că Fiul lui Dumnezeu nu s-a născut în veșnicie, ci El era Logosul, cuvântul care a fost la început, care umbla și vorbea începând din grădina Edenului și de-a lungul Vechiului Testament. De-abia în Noul Testament, cuvântul s-a făcut trup și a locuit în mijlocul nostru. Cuvântul nu s-a făcut trup în cer sau în veșnicie. El s-a făcut trup pentru noi. Sper și cred că ceea ce v-am spus va fi crezut și că oamenii se vor apuca din nou de citit Biblia. De altfel, puteți citi mai multe traduceri ale Bibliei. Cred că știți că eu vorbesc mai multe limbi străine.
then if you go even through the Holy Scriptures, puteți cerceta Sfintele Scripturi și puteți observa cum celor care le-au fost traduse, ce le-au tradus le-a fost greu să înțeleagă sensurile originale. Uneori ei mai strecurau puțin din gândurile lor pe aici, pe acolo. For instance, I brought with me, just as a copy, the original wording. De exemplu, am adus cu mine o copie a rugăciunii Domnului în original. În Bibliile noastre, în Matei 6:13, întotdeauna citim astfel: și nu ne duce pe noi în ispite. În original este scris: și călăuzește-ne astfel ca să nu cădem în ispită. Dacă mergeți cu aceasta în Iacov 1:13, acolo citiți: căci Dumnezeu nu poate fi ispitit ca să facă rău și El însuși nu ispitește pe nimeni. Propria noastră poftă ne duce în ispită, nu Dumnezeu. Nu și iarăși nu. Dar dacă oamenii nu înțeleg ce a fost scris în textele originale, ei transformă rugăciunea într-o formă pe care o recită în fiecare zi, gândindu-se că așa trebuie să fie lucrurile. Am adus cu mine și Noul Testament. Pe el este scris Novum Testamentum. Este ediția în limba greacă. Pe o parte a paginii se găsește versiunea în limba germană, pe cealaltă în limba greacă. Și acum pregătiți-vă pentru surpriza vieții voastre. Dacă citiți în Matei, capitolul 28:19, în toate traducerile, sau aproape în toate, este scrisă formula care din neștiință este utilizată peste tot în lume, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Aici este scris că Eusebius, unul dintre părinții bisericii, a așezat această formulă în Matei capitolul 28. De fapt, în original este scris entu onomati mou, în numele meu, în numele meu. Așa este scris în original. Orice cărturar de oriunde din lume poate să verifice aceasta. Toată lumea știe că această formulă nici nu se afla în Primul Testament în limba greacă, ci doar în versiunea latină. Doar în versiunea latină apare scris astfel, iar Bibliile noastre au fost traduse din versiunea latină. Dar acum oamenii cercetează. Ei cercetează textele originale, în limbile greacă, în limba ebraică. Ei tot cercetează. Și de altfel pot fi găsite tot mai multe lucruri. Acum, vă rog să înțelegeți, dacă noi am citit în Bibliile noastre astăzi, duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele meu. Botezându-i în numele meu. Toată lumea ar înțelege mai bine ce s-a întâmplat în Faptele Apostolilor, capitolul 2, versetul 38, Fapte 8:16, Fapte 10:48, Fapte 19:5. Dar chiar și cu traducerile pe care le avem, adică botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Duhului Sfânt, cu toții știți că Tatăl nu este un nume. Poți avea multe însușiri, poți fi fiul cuiva, dar acesta nu este numele tău. Dar botezul trebuia să aibă loc în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Numele Domnul Iisus Hristos este numele prin care Dumnezeu s-a descoperit pentru mântuirea noastră ca Tată în cer, în Fiul pe pământ și în biserică prin Duhul Sfânt.
Dumnezeu deasupra noastră, Dumnezeu cu noi, Dumnezeu în noi. 3 descoperiri diferite cu un singur scop măreț, de a ne mântui și de a ne reașeza ca fi și fiice ale lui Dumnezeu în starea noastră inițială, așa cum găsim scris în Galateni, capitolul 4, versetul 4. Dragii mei, atât de multe lucruri trebuie corectate. Practic, tot ce se găsește în creștinismul de azi nu se găsea în creștinismul primar. Și tot ce se găsea în creștinismul primar nu se mai găsește în creștinismul de astăzi. Totul este acoperit cu versete biblice, de fapt toți își justifică răstălmăcirile cu versete biblice. Deci a sosit timpul ca Dumnezeu să lucreze în felul Lui cu poporul Lui. Cel care are urechi de auzit să audă ce spune bisericilor Duhul. Eu nu doresc ca voi să intrați înșelați în veșnicie. Cunoașteți adevărul și adevărul este cuvântul lui Dumnezeu. Descoperit de Duhul Sfânt vouă, vă va face liberi. În numele lui Iisus Hristos, Domnul nostru. Amin.